Bună, vezi să te ajut ceva? Simt că mă râgă tata zeu și mă pișcă picior și mă doare purta și uscat ochii și ce fac? It's this watching. Ha, că te ajut. Da, stai. Acum mai perfect? Da. Așa, ai cineva? Vrei să te ajut cu ceva? Da, am probleme cu ceva ochii mei și tot oprește ochii mei. It is watching. Ok, o să te ajut. Stai mă, copică. Acum ce simți? Da, mersi, pa. Ok, ai cineva? Ok, mă doare inima. Poți să mă ajuți? Da, sigur. Te ajut. Așa. Cum simți? Mersi, pa. Așa, ai cineva? Bună, eu nu văd nimic și mă ajut? Aleleu, aleleu. Ok, te ajut. Băi, ești fel ca un cookie. Ok. Cum simți? Bine, mersi, mă ajută cu ochii mei. Pa! Ok, a cineva? Ok, simt că mă doare ochii și curul și ce fac? Aleleu! Aleleu! N-ai mica, te ajut. Dar cum simți? Bine, mersi, pa! Mersi prin ai văzut video și dai like și subscribe și comentarii ce zici video meu, pa!